Vreau să vă prezint romanul Parfumul de Patrick Süskind, o carte care a fost tradusă în 47 de limbi, vândută peste 16 milioane de exemplare și ecranizată în 2006 de Tom Toecker. Bestsellerul este plin de descrieri olfactive. Autorul te face să simți fiecare miros împreună cu protagonistul, iar filmul, din perspectiva regizorului, îți prezintă locurile, timpul, oamenii din Franța secolului al XVIII-lea și istoria lui Jean-Baptiste Grinel. Filmul se numește Parfumul, istoria unui criminal. Jean-Baptiste Grenouille, un băiat ce s-a născut cu o puternică sensibilitate olfactivă, însă fără miros propriu, fapt care îl va face considerat de alții un monstru. Suntem în Franța, la mijlocul secolului al XVIII-lea, în perioada plină de mirezme și duhori dintre cele mai diferite, când parfumeriile îmbibau orașele, însă acestea erau destinate doar păturii superioare a societății. Protagonistul trece prin multe greutăți pregătite de viață, dar, într-un moment dat, el simte mireasma unei fete de 13 ani pe care, din dorința de a o poseda, o ucide. Din acest moment, Grenouille își va căuta propriul miros și va aspira spre a ajunge cel mai mare parfumier din lume, indiferent de consecințe. Jean-Baptiste Grinel este un personaj contradictoriu și greu de înțeles. Nu poți să-l încadrezi într-un tip de personaj pozitiv sau negativ. Nu poate fi un personaj pozitiv având câteva omoruri pe spatele lui și nici negativ, pentru că nu aparține unei epoci în care se puteau afirma talentele lui. Pentru a afla în ce tipologie îl încadrăm pe protagonistul romanului, ne va spune Melita Zatamari, profesor universitar la UCV. De asemenea, ce crede dumneavoastră despre cartea și ecranizarea ei? În ce tipologie îl încadrați pe protagonistul romanului? Nu l-aș încadra pe protagonistul romanului într-o anumită tipologie, pentru că este un personaj complex, foarte complex și contradictoriu. Mă feresc în general de astfel de încadrări. Este un personaj care m-a fermecat și intrigat în același timp. Și atunci aș lăsa pe fiecare, fără să încerc să direcționez sau să influențez cititorul student, pentru că sunt doar un cititor pasionat la rândul, și n-aș vrea să-l direcționez, ci doar să-l trimit către romanul respectiv și către parfumul lui Patrick Süskind, și să descopere acolo un personaj care probabil îl va fermeca, îl va contraria, îl va intriga pe cititor. Cititorul poate îl va respinge sau poate nu. Uh-huh. Și care este mesajul romanului, după părerea dumneavoastră? Aș lăsa ca fiecare cititor în parte să-și aleagă și e normal că fiecare va recepta un anumit mesaj. Asta la o primă lectură, apoi la o relectură poți să descoperi altceva și să găsești un alt mesaj al cărții. În ce mă privește, poate că m-aș opri la pasiune, poate că m-aș opri la iubire, dincolo de limite, dincolo de palpabil și senzorial. Filmul, Parfumul, istoria unui criminal. Ce v-a plăcut în film și ce nu v-a plăcut? Inițial n-am vrut să văd filmul. Nu neapărat gândind limitat că m-ar dezamăgi sau mi-ar schimba opinia, nu? M-am întrebat până la a-l vedea cum va reuși regizorul să realizeze atmosfera aceea pe care scriitorul o surprinde foarte bine, a locului, a timpului, unde se, când și unde se desfășoară acțiunea. Toată cartea este un parfum, este plină de miasme, miresme, arome, parfumuri, mirosuri de tot felul. Și m-am gândit cam cum se va întâmpla asta în film. N-am fost foarte convinsă de actorul care îl interpretează pe Jean-Baptiste Grenouille. Personajul mi se pare foarte complex și cred că este nevoie de mai mult rafinament și de mai multă cunoaștere și de mai multă finețe și pasiune și putere de a-l înțelege și de a te, hai să zicem, transpune, dar te pune în pielea personajului. Și nu cred că a reușit întru totul. Am
avut anume așteptări, dar este de văzut filmul, nu de comparat, ci ar fi bine să rămână la alt tip de receptare pentru cititor și respectiv pentru, dacă cel care va vedea filmul a și citit romanul, sau pentru cel puțin la început spectator și eventual după aceea dacă va dori să citească și cartea. Jean-Baptiste Grenouille vrea să creeze parfumul ideal, dar pentru asta trebuie să ucidă femei, pentru că doar mirosul furat de la ele duce la îndeplinirea scopului său. Astfel, liniștea orașului gros este distrusă de o serie de crime. Nimeni nu știe cine este ucigașul și care este scopul. Va reuși Grenouille să-și ducă la capăt planul său? Va crea parfumul ideal? Vă lăsăm să aflați singuri! Romanul Parfumul de Patrick Süskind ușor se citește datorită volumului mic de pagini și talentul autorului de a relata această poveste, iar filmul te ajută să intri în lumea personajului. Este alegerea dumneavoastră să citiți cartea, să priviți filmul sau să le faceți pe amândouă.